Gata, sunt pregătit de muncă. Al treilea job în Anglia. Am ceva emoții, nu pot să zic că nu am deloc, dar sunt pregătit. Să vedem ce o să fie cu noul job și azi o să lucrez doar 6 ore, o să fie program scurt pe prima zi și vă spun după muncă cum a fost. Bună dimineața și ție! Bun venit în civilizație! La zgârienări. Eu nu beau cafea de obicei. Dacă beau o ciocolată caldă, eventual. Sau în 3 minute ceva. Nu prea își face efectul cafeaua. O beau ca pe ceai. Azi e prima mea zi de muncă la al treilea job aici în UK. Sper să fie bine și vă spun după ce termin munca în vreo 6 ore. Pentru voi o să fie doar o clipă. O să treacă 6 ore într-o clipă pentru voi. Ne vedem în 6 ore. Am ajuns la muncă, aștept să mă preia cineva. Așa se cheamă firma. Și aștept aici cu mine. Și în Anglia sunt parcangii. Gata, am terminat cu munca pe ziua de azi. Prima zi de muncă, au zis că nu prea este de muncă azi. Am stat cam o oră, cred, sau nu știu cât am stat. O oră și jumătate, cred. Și nu este de muncă și m-a trimis acasă, au zis să vin luni. Azi e joi, au zis că nu prea este de muncă și na. Deci nu se muncește azi. Dar am fost așa prin fabrică, se lucrează cu aur, cu argint, se topește materialul, se șlefuiește cu anumite mașinării pe acolo.
Și cam asta e. Am văzut că e un pic cam astea, mașinările sunt un pic cam vechi, dar cred că e fabrică, da. Ce să zic. Aici este peste drum o școală unde se învață cum se zice, cum să manevreze bijuteriile, cum să le șlefuiești, să mai ridice să meți la așa lucrează în argintărie. Bate un vânt. Așa se numește firma, Cookson Gold. Am luat o broșură de asta la plecare. Mi-a plăcut mesajul ăsta. You can lead a horse to water, but a pencil must be lead. De Stan Laurel. Asta cred că e de la Stan și Bran. Că l-am văzut aici în interior. Parcă așa-l chema, Stan Laurel, pe ăsta mai gras, parcă, sau ăsta mai slab. Nu știu care e. Și gata pe ziua de azi. Am stat vreo o oră pe acolo, o oră și jumătate. Exact. V-am zis că m-ar plăti pentru ziua de azi, că drumul meu, mai multe chestii. Am zis că nu e nicio problemă. E și interesul meu. Dar mi-a plăcut că s-o gândit măcar.